Așezământul românesc de la Erihon. Joseva. Stânci sau muntele Moria sau locul unde se afla templul lui Solomon, lui Irod, astăzi în toată Rota nașterii Domnului. Peștera Magilor. Sfânta Fecioară Marie naște și pe Mântuitorul Hristos. Cred că este un loc sigur că aici suntem un loc sfânt. Și Împărăteasa la 335 construiește prima biserică foarte măreață. După aceea, Altarul este construit de români. Și catolici, nu putem înțelege acest lucru Regele Carol. din afară. Ce vom întreba, ce aveți un loc ușor Da lemnul pe muntele pentru pod. fericirilor, la bucuricilor, La fon. de sunt de desubturilor. Este istorie de Merge. Merge, da. Strada din Betleem. Merge. Mersi. Betleem. Mergem din nou în Ierusalim. Fii atent ce nouă reală aici. E Ce reală. ți-a spus că... se află și hotelul King David, cel mai scump. Mergem la zidul plângerii prin cetate să unde va merge el, în Efes, în Turcia, dar el va ajunge, asta a fost casa lui, a lui Ioan, Sfântul Evanghelist Ioan, și aici va dormi Maica Domnului. N-a fost îngropată aici, Maica a fost îngropată dincolo de multe de Valea Chedronului, de Valea Judecății, la grădina Ghețimani, unde vom merge mâine. Astăzi, ce vedem noi astăzi, nu mai avem nimic din perioada bizantină. A dormit Maica Domnului în casa lui Ioan. Destul de murdat. Are nasul rupt, coartele sunt dezlacudate, sunt rupte uneori, se aruncă cu murdării, cu diverse strigăciuni, pentru că suntem într-o zonă foarte aproape de prăciune. Direcția spre Meca. Aici a fost cina cea de taină și arătarea Sfântului Domnului, arătarea lui Iisus Hristos de 2 ori, coborârea Sfântului.
Am uitat să spun că suntem pe muntele Sionului în Ierusalim. Intrăm pe poarta Sionului, nu? Așa e, aici sau? Da, arată. Aici e interzis. Gusta, v-ați făcut? Da. 1 euro. Munte cu munte se întâlnește. Poarta Sionului. A doua hartă cu Ierusalimul? Nu avea pe urmă, dar n-a acoperită. Ierusalimul? Nu pe dosul ei, cum am uitat. La zidul plângerii, nu? Sigur. Sigur e de ceva. Ăsta e puțin amețit. Ăla e puțin amețit, trebuia să-l filmezi. Sabatul, mă. Ăla e puțin amețit, e ziua sabatului. Depărtare se vede muntele Măslinilor de din cetatea Ierusalim. Y estos dos allá arriba que están. Zidul plângerii. Domnul mondial. Și așteaptă totul. Che? Ce mai ne fa vedere? David, după ce ne portă Piatra din lui Irod și după drumul. Sion. Dar astăzi este un cartier foarte, foarte sălitat. Făcut uneori pentru velii care, în loc să moară în afară cetății, acum este un cartier, ați văzut. Și vom înconjura cetatea, vom ajunge la poarta Iafa.
mall, deosebit de scump. În partea dreaptă sus este poarta Yad Fagir. Vedeți că este cumva scopită, nu este ca o